Salutare, prieteni, și bine v-am găsit la un nou episod din FS22 de pe harta French Plains. Bă, băieți, eu am terminat de recoltat terenul din față, pe ăsta cu seclă. Și, bine, eu inițial credeam că am seclă până pe în capătul terenului. Am crezut că asta nici nu aparține de mine, dar aparent eu am uitat ce am făcut și aveam și terenul ăsta, așa că mi-a mai luat ceva timp până l-am făcut și pe ăsta. Așa, să ne dăm de aici că va veni Marafetul să întoarcă și îl voi deranja. Avem sfeclă și avem și... ce am zis că mai avem? Am împrumutat și ăsta. Pentru că avem niște copaci pe aici care mă încurcau. Și vreau să mai atentez la viața câtorva. Pentru că și anume avem de vânzare și rumeguș. Va trebui să ne ducem cu marafetul ăsta să vindem. Bă, 30.000 de aș face bani. Mai am niște copaci aici în față care când vine marafetul să întoarcă se izbește de ei și nu mai întoarce. Și am zis, bă, dacă tot îl am pe marafet, hai să îi izgonim pe băieții de aici. Gata. Îl dăm și pe ăsta jos. Așa. Pe care să-l mai taiu, mă, că de aici mai... Aici cred că nu o să mai facă băieții probleme. Nu, pe aici n-am ce face. Păi, cu o dată să mă duc eu să vând. Cred că pe aia trebuie să-i mai dai eu jos. De pe ăștia. Mai este ceva pe aici? Nu. Asta? Și pe ăsta de pe colț. Băi, în schimb face rumeguș la greu. Adică... Bă, pe ăsta nu-l mai dau. Ok. O să opresc marafetul ăsta, că o să mă duc cu el. Ăla mare puțin și termină. Parcă am pus eu un băiat cu discul pe aici. Cu un cultivator. Dar de ce nu mă duce la... Mai să luăm o semănătoare care e dincolo. Trebuie să venim cu coițelul ăla de acolo. Cu ăsta. Semănătoarea mea e aici. Unde semănătoarea? Uite-o. Cu coițelul ăsta. Hop. Trebuie să semănăm, dar nu știu ce să semănăm acolo, că iarbă nu mai semăn, că am deja multă iarbă. O să vedem ce e scump. Și ce ne trebuie pentru... Cred că o să semăn sorg, prieteni, pentru că avem nevoie pentru găini. Da. Păi, nu vă țin pe voi să până acolo, o să pun pe pauză, pentru mine va dura ceva timp, pentru voi o fracțiune de secundă. Am ajuns, vezi? Și fete. Hai să... punem pe marafesă semne din capătul ăsta, cred. Că ăla, cu sigur... De ce mi-a agață, mă? Ceva... de la ăsta mi-a agață mie. De la marafetul ăsta. Etic, când mă uit la el, la combină, dacă mă uit la el, scad, nu? Mă uit la tractor, când mă uit încolo. Mă rog, să-i dăm un haș. Și să mergem la ăla, galben. Asta e plin, știu. Să combină asta, trebuie. Mergem să-l descărcăm pe marafet. Ăsta a început să meargă. Dar nu merge. Nu știu care e treaba cu el. Probabil nu merge dacă nu e discuit. Ceea ce ar fi o problemă. Că n-ar vrea să discuit. Dar dacă trebuie, asta e. Bă, ceva combina asta are.
Asta îmi scade PPS-ul, vă rog. Tu ce ai, mă, de nu vrei să mergi? Ia să vedem. Nu, mă, de să discui. Am pus-o. Pot să zic că am pus-o. Vom pune sor prieten, dar după ce vom discui, bineînțeles, vom căuta un diz mai mare. Un cultivator mai mare. Și îl vom pune pe Marafet să de cu îl vom pune pe ăsta de eulu detalii înapoi să zicem 12 metri, bă, eu zic că e destul 12 metri, nu? Închiriază, da. Ok, mai luăm combina cu noi? Nu, no, ăsta semănătoare o să aici. Avem și de cosit. Trebuință este. Mi-am făcut un pic de loc pe aici, că și tot nu duc bine cu FPS-ul prin zona asta. Cred că o să fac o mutare de pe insula. Că nu, ceva nu e regulă aici. O duc cam prost cu FPS-ul pe zona asta pe aici, dar asta e. Haide, mă, că te prind și tu azi? Ok. Mergem să punem pe ăsta să își facă treaba. Oare în cap pe pod? Nu s-a agățat, e bun. Faptul că nu s-a agățat pe mine mă place. Sau mie îmi place că nu s-a agățat. Punem marafetul să facă treabă, după aia îl punem pe altul să semene, că mai avem pe ăla negru care e acolo și o să ne mai trebuiască să ne luăm o Xeri, un prieten. Am găsit un mod care seamănă cu cel din FS19. Nu cel cu eșapamentul sus. Dacă țineți minte, am încercat eu un Xerion care era cu eșapamentul pe partea de sus. Uite așa, prieteni. Bă, cred că nu suntem înnoiați, că nu stăm cu episodul până terminăm marafetul ăsta. Dar așa, în mare, sorg un semana. Probabil voi veți fi aici când eu deja voi fi gata. Așa. Și acum să plece bossul, nu? Se pare că bossul a și plecat. Mergem și la... Bă! Hai să lăsăm. Să vindem ăsta, băi, să descărcăm combina, dar combina nu se descărcă acum. Hai să-l duc pe ăsta la strada mare, acolo să rămână. Mai scot din scul utilaje din zona asta. Eu pot ieși și pe aici. Nu știu unde să o vând, dar văd eu. Lăsăm aici. Aici e combina, ăsta e tracul meu care stă aici, care e cu 78%, mă o să-l duc și pe ăsta. Ăla își face treaba, îl lăs să facă și ce nu face acolo fac cu iarba. Aici e cum am făcut eu terenul și trebuia să-i dau creiere teren și ce treaba până la capăt. Da, asta e. Bă, hai că ne vedem că mai după ce descarc. Hai, da, încărcare. Descărcare, încărcare. În fermă. Bă, am observat ceva. Lemnele astea, eu le-am strâns grămadă pe partea aerantă. Problema că după ce ieși din joc și reintri,
se spawnează înapoi unde au fost. Da, prieten, cred că odată ce va apărea Hofbergman luna asta, cred că voi renunța la hărțului asta, la seria asta, pentru că și anume problema mare cu FPS-ul până la mea fermă. Așa că ne mai jucăm pe această serie până apare harta care o pândesc de mult o joc. Deci îmi place harta, dar prea mulți copaci. Mult prea mulți copaci. Mult prea multă fauna, să zicem așa. Hai să mergem înapoi la băieții aia cu camionul și să mergem, să mă duc cu Trexul să vând rumegușul. Nu va fi așa lung episodul ăsta pentru că nu prea am ce face, vă spun sincer. Adică, bă, s-a făcut, s-a un pic, un pic, un pic, un pic, un pic, s-a făcut siliciu, că eu trebuie să dau niște mâncare la... Da, stai, că n-am... Scuze, n-am dormit. N-am cum să... Să fi făcut că eu n-am dormit. Pe harta asta, cel puțin, pe cealaltă am dormit. Mult. Ok. Mâine, prieteni, urmează și un episod de... Anders Valon, ceva, Anders Valon, ceva genul ăsta. Acolo o duce mai prost, adică o ducem prost, nu că o ducem mai prost. Dar ne ridicăm. Ne ridicăm că nu avem de ales. Sper că ăsta să nu se fi blocat în combine, ceea ce aș fi făcut. Bă, tu ce cauți pe aici, bădii? Bă, îl lăs să facă tura asta, pe o parte prea mare asta ca să-l întorc eu. Stai așa să-mi iau combina de aici. Pornește motorul și-l opresc eu acolo, na. Îl lăs să facă și parțiunea asta. Hop. Nu trebuia să o facă, dar hai. Bă, da, eu tot pun camion și pun tot pe aici, mă. Bă, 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 așa. Stai un pic să fac eu aici. De și V. Și așa vreau să fac eu aici, că am niște tufișuri. A, nu mai pot. Nici o problemă. Intrăm în... Îi dăm cu Y. Și acum o să meargă. Trebuia să fac niște modificări aici și de asta. Am și vrut să intru un pic pe iarbă, că am iarbă destulă. Op. Ridic-o. Și prieteni, da, nu o să stau să fac cu voi toate modificările astea. O să le fac eu după. Apăsăm Y să nu mai facă ce a făcut aici. Și mă duc să-l pun eu de acolo. Mergem să vindem. Da, mergem să vindem la rumegușul și o să conteze. De ce fac eu, mă? Așa că nu ai multe sculete, plimbi. Bun, prieteni. Să văd unde se vinde și mă duc și vă dau de acolo, de la punctul de vânzare. Nu vă țin cu trec să merg greu, de asta nu vă țin eu aici. Rumeguș, așa o așchi de lemn, cum... Îngrășământ, asta nu știu, asta de jos, care nu mă interesează, scânduri, îngrășământ lichid. Unde-i mai o paie? Haștele.
Se vinde cu 1500-1557 la aici. Etichetează. Hă, acolo. Prieteni, ne vedem acolo. Am ajuns, prieteni, la punctul de vânzare. Trebuie să vindem aici. Și vindem. Vindem tot și mai vedem noi pe urmă ce facem, nu? Bă, hai că luăm ceva pe râmeguș. Luăm, luăm, ne facem bănuți. Opsi, facem milionul. Facem milionul, băi, milionul, băi. Milion 700. Vedeți, 1.660.000. Numai pe... Numai pe Irmeguș. Deci, ăsta se merită să-l ai, băieți, pentru de pădure, ce mai. Ba, îl dau înapoi. Pentru că nu mai am ce face cu el acum. Și noi ne întâlnim în episodul viitor, adică cel de mâine, de pe cealaltă hartă, da? Până atunci, aveți o zi super, sau o seară superbă, că episodul este la 6, deci să aveți o seară superbă. Dacă v-a plăcut, dați voi un like, un subscribe dacă nu sunteți abonați și un coment să știu de viața voastră. Până data viitoare, numai bine, bye bye!